e tot orașul așa. La 2 pași sunt blocuri care arată așa. Original. Thank you. O circusieta. Salutare! Din Batumi, Georgia. Astăzi e o zi un pic mai ignorată, chiar dacă stăm la malul mării și atunci am decis să mergem să vedem un pic, Să luăm pulsul orașului. da, și să găsim piața de produse agricole, piața Da, locală. e- Ieri am fost în magazine și prețurile sunt cam de Austria, Elveția, poate. Da, nu știu dacă e așa doar în Batumi, dar sunt cam mari prețurile și trebuie să ne adaptăm. Mai ales după ce am venit din Turcia, unde Da, ni se pare așa deja prețurile erau de cam 3 ori jumătate. mai mari aici. Da. Și vă ziceam în blogul anterior, când am ajuns în Batumi, că aici se spune că ar fi Las Vegas de Marea Neagră. Din cauza asta. Da, și din cauza asta, sau datorită acestor clădiri imense. Trebuie să venim și seara, pentru că toate clădirile astea sunt luminate și sunt ceva fântâni de-astea dansatoare. O să ieși și într-o seară, da, și o să vedem și când e mai senin. Astăzi un pic am înorat, dar Deci noi suntem la etajul 17 și mi se pare ceva... sus. Da, vrei să stai, nu știu câte etaje are asta. Multe, că am găsit cazare în el la etajul 44. Da, și undeva la 200 de lei pe noapte, de nu e ceva așa inaccesibil dacă stai să te gândești. Doar că, nu știu, te uiți așa, zici că ar fi niște cutii de chibrituri. Să stai în astea, mi se pare... Mă uitam și la blocurile alea din jurul nostru. Ea n-ajung niciodată să-și cunoască toți vecinii. Sunt o grămadă de vecini acolo. Bine, majoritatea sunt apartamente de-astea care sunt pe Airbnb, se dau în chirie, altele se vând, nu știu dacă oamenii așa de locurile probabil stau în blocurile astea mai vechi, nu în astea neapărat noi. Da, că sunt foarte mulți veniți din alte țări. Deci să mergem spre piață. Și o să mergem tot pe malul mării sau așa pe zona de faleză. Și în prima zi nouă ne place să mergem să luăm un pic așa punct de reper. Unde ne facem cumpărăturile, unde mâncăm. Da, am schimbat bani la schimb valutare, sunt exchange-uri peste tot. Da, aici chiar sunt față de... În Turcia nu era așa dese, dar aici la fiecare colț de stradă, fiecare bloc are la parter câte un exchange aproape. Așa când ne plimbam noi prin parc, am ajuns la un loc unde sunt mese de biliard în aer liber. Și acolo sunt mese de tenis de masă. Am trecut deja prin 2 parcuri și au mese de biliard și de ping-pong. E fain. Așa un fel de parc Da, e așa. de-a lungul malului, paralel cu faleza. Tot un parc lung cât ține faleza. Da, e fain așa ideea. Și multă verdeață. Arată chiar frumușel, chiar dacă mai sunt și clădiri mai stil vechi, așa mai comuniste, dar și aici lângă ce avem? Wow, arată fain. Wow, ce fain arată. Deci că e lemn, sau e lemn, cred că, nu? Păi da, e o clădire de lemn. Da, trebuie să vedem ce este pe hartă, că arată chiar interesant. Și acum mergem spre Centru Info, să vedem ce găsim acolo. Uite câtă pădure de bambus. Exact aici, în mijlocul orașului. Anul acesta este campionatul european de tineret sub 21 și este organizat în România și Georgia. Tare, nu? Să fim în țara parteneră care organizează campionatul european de tineret. Probabil că când o să vedeți acest vlog o să fie campionatul fix început sau... Sau poate deja trecut. Da, aici o să fie și finala în Batumi, finala campionatului european sub 21 de ani. Vedem pe unde suntem în Georgia și poate venim la meci. Ar fi tare să joace România cu Georgia, nu? Finala. Ar fi. Oamenii ăștia au ceva cu auriu.
acolo e auriu la clădirea asta, teatru are ceva auriu, statuia asta e aurie, acoperișul ăla de acolo e auriu. Ne place așa pe bogăție. Da. Nu e tot orașul așa. Exact aici, la 2 pași, sunt blocuri care arată așa. Și așa e totul contrastant. Adică pe aici zgârie nori și doar sticlă și auriu și lângă e asta. Au și cable car care te duce până la un deal aici în apropiere și costă 30 de lari o tură. Asta înseamnă cam 60 de lei. 5-60 de lei, da. Da. Asta e partea mai industrială. Asta e dita mai Casinoul. Очень хороший, сладкий, вкусный, нужно пробовать. Чурчхела. Turceala. А это чай. Аджарский, Турция. Французский соус. Astea se găsesc peste tot. Sunt un fel de nuci trase prin must și uscate, n-am înțeles exact. Se cheamă ciurchela. Deci se bagă nucile pe ață și se dau așa prin must, dar cred că e cu zahăr foarte mult ca să stea așa. Poftim? Dulce. Nu-i dulce? Vrei să-ți iei? Vrei atunci știrag. Чуть-чуть. Thank you. Очень вкусный это. Costă un lari, un șirac din ăla. Ceva, da? Da, da. Adică vreo 2 lei. Dar nu e așa de dulce cum credeam, adică e ok așa, dacă vrei să mănânci ceva dulce, dar cumva sănătos, e chiar ok. Da, cam toată tantii aia, dar nu știu să-mi zic, că nu am înțeles la care sau nu. Bănuiesc că are un pic de zahăr, că mustul ăla cum se fierbe foarte mult ca să se întărească așa mult. Că ai văzut că e un fel de jeleu. Sau chiar, poate fi ca la majun, știi că la majun nu se pune zahăr. Câte vinuri. Da, da. Deci toate culorile de vinuri, ce-o fi astea. Da, deci peste tot sunt ciurchela-urile astea. Sunt mai groase în ele. Da, și nu știu de ce diferă culoarea pentru că sunt alte fructe. Unele sunt cu rodi, altele cu struguri, unele sunt doar cu caramel. Ceaiuri, condimente. E plin de ceaiuri, condimente, Da, da. ciurchela din asta. Uite câte condimente. Da. Dacă înțeleg nimic. Doar că nu înțeleg nimic. Foile astea sunt ceva, tot fructe măcinate și uscate. Deševnice, no. Koliko mi je ta? 5, 3, 2? Nu bani. Iată-l motria, da, acea ce
Gata. Am ieșit din piață. Era un pic de haos pentru că eram singuri turiști. Adică mai fuseseră alții cu care ne-am întâlnit pe drum, de ieșiseră deja cu cumpărăturile și eram singuri pe acolo și toate băbuțele erau pe noi să ne dea ciurcela. Prețurile sunt mai mici față de supermarketuri, așa cum ne așteptam. Ne-am luat și chestii locale, ciurcela și Un fel de... da, ei fac un fel de pastă din aia de fructe și o fac așa ca pe o foaie și după aia o împăturesc. Zici că e o clătită uriașă, dar e din numește ceva. fructe uscate, nu știu cum se numește aia. Calpi. Da, toate chestiile sunt cam un lari, ciurcela și astea din fructe și ceaiurile și condimentele. Ne-am luat legume, nu știu, salată, ceapă, roșii, cartofi, brânză, linte, bulgur. Să gătim. Da, Ceva exact. sănătos. Și pe tot ce am luat am dat cam Cam 70 de lei. Deci undeva 30 la de lari, da. 40. 40 de lari, da, 40 de lari, cam 70 de lei. A făcut o afacere bună. Adică mult mai ieftin dacă ți iei din piață decât dacă cumperi din supermarket. Și tot așa sunt și prin cartiere, un fel de... Da, sunt oameni care vin așa prin cartiere și vând ouă, verdețuri. Așa că o să frecventăm mai mult piața și aprotarele sau cum să le zic, locale, între blocuri și la supermarketuri doar Ce nu găsim. ce nu găsim și ce chiar avem nevoie de acolo, din supermarket. Oricum, cam asta facem de obicei când ajungem într-un loc nou. Schimbăm bani, mergem la piață, în supermarketuri, vedem cam care sunt prețurile și în felul ăsta ne dăm seama cam care-i, nu nivelul de trai, dar cam care-i costul de viață. Da, cât cheltuie ei Da, așa pe exact. zi de... Pentru că Uite și la salariile, restaurante. salariile lor nu sunt foarte mari, adică sunt cam ca la noi. Dar prețurile sunt mai mari decât la noi și asta era ciudat. Și mai într un restaurant, adică să vedem restaurantul local, cam cât costă, care sunt asta încă n-am prețurile. văzut. Și am trecut printr-o parte unde erau restaurante, Da, era un cartier din ăsta turcesc și erau oameni turci, adică Da, care salutau în turcă da, și- și ziceau huși galbeni. se mira când... S-a mirat un domn acolo la intrare, un băiat, când l-am salutat în turcă În și turcă, da. i-am zis că îi mulțumim și... El nu știa că ai venit din Da, Turcia. nu știa că ne-am... Tocmai ce am ajuns din Turcia. Oricum, granița e aici, la 18 km, poți să mergi în Sarpi să... Erau foarte mulți oameni în vamă cu cutii întregi, cu pampers și saci, cu chestii și nu înțelegeam ce fac. Dar ei mulți își fac cumpărăturile la turci, pentru că sunt mult mai ieftine. Da, și fiind vama Da, aproape, mergi, îți cumperi tot ce vrei. După aia, într-adevăr, ți se scanează tot ce ai ca să nu faci trafic de eu știu da, ce. arăta acolo că nu ai voie să transporti, cred că carne, parcă era și legume sau ceva de genul ăsta. Deci cam cum era la noi între... mergeau românii la unguri să-și cumpere Da, sau la bulgar la un moment mai dat. ieftine, da. Dar aici chiar e diferență mare. De 3 ori mai mic prețul, Da. cam la toate produsele. Și încă n-am intrat să vedem, nu știu, în farmacii sau în cosmetici sau din asta, nu ne-am uitat la... Da. Bine, și acum o să mergem spre casă, cazare. Da. Suntem aici undeva aproape de port și mai avem ceva de mers, dar vremea tot așa norată. Am mers pe jos până la piață, am făcut, nu știu cât sunt, cam 2 km. Cam 3, cred că, până la da. piață, din zona de la Aqua Park, acolo unde e și delfinariu, sau zona centrală, cum ar veni. Da. 3 km, 3 jumate. Sunt autobuze, doar că trebuie să vedem dacă poți să plătești cu cardul, dacă nu poți să plătești, dacă trebuie să-ți faci un anumit card din ăla de transport, nu știu. Și nu știm exact care autobuz încotro merge, trebuie să vedem dacă găsim vreo hartă cu liniile de transport. Așa arată banii lor. Georgian Lari. Da, așa se numesc. Deci un cerb. Nu știu cine o fi nenea ăsta. Scrie, dar nu știu cine e.
Gata, am ajuns la cazare și suntem aici în fața de Ciurceala. Asta arată dubios așa când o vezi, dar nu e... Pare bună. Ei zic că se face din must de struguri, e originală, rețeta originală. Dar acum am văzut că se și din aplicați, cum adică le zice? Caise. Caise și rodie, cred că. Nu e prea dulce, eu credeam că o să aibă mult zahăr, dar nu. Nu, chiar e bună și nu cele moi așa, nu sunt foarte crocante. Poți să zici că e un desert sănătos. Da, un desert sănătos și Doar că trebuie să ai grijă să nu mănânci ața. Trebuie să le scoți așa. Da, că după cum ați văzut și prin piață, ele sunt așa ca un fel de cănați pe... Păi prima dată se bagă astea pe ață și după aia, după ce snucile pe ață, se scufundă în siropul ăla. Da. Am văzut la Asia Express. Chestiile astea. Da, deci chestiile alea ca așa ca niște foi. Astea Așa. zici că sunt niște hârtii, nu știu. Oare se mănâncă? Păi, Se mănâncă, se nu? mănâncă, dar nu știu dacă e pentru a fi mâncat așa ca desert cumva sau trebuie să... Da, Da? am citit eu, e tot o chestie specifică. Da, păi ți-am zis că se Doar numește că mai crea- stătea să fie consistența ca la batoanele alea de fructe uscate, dar mai gros, dar asta e o foaie, așa. foarte uscată și... Nu știu, poate ce punem un faci pic cu în... asta, O ce? hidratăm un pic în ceai și... O să citesc să văd, poate nu facem noi ceva bine, da? Da, Ea să nu se... e rea la gust, că e Da, tot fructe uscate. uscate, dar e așa, ca o foaie de ceva. Dar asta îmi place, e bună. Da, mai mâncăm E ciurceala. bună. Trebuie să mai luăm și din aia verde, că nu știu cu ce era. Ce Păi, poate să fie aia verde? Kiwi? poate, da, nu știu, trebuie să întrebăm eventual. Dacă... Asta maro e cu caramel, asta e de strugure și asta e cu ceva, asta e de caise. Probabil, nu știu, așa e caramel. Da. Da. Așa roșii care am mâncat mai devreme era de, cred că de rodie. Deci Batumi este un oraș cu de toate, deci chiar cu de toate. Se văd așa contraste la tot pasul, adică vezi zgârie nori și clădiri de astea, zici că a fost un concurs de cine a construit cea mai înaltă și mai ciudată clădire și cu mai multă sticlă. Și lângă vezi blocuri cu haine agățate la balcon și... Da, cumva aia văzut, că e un fel de cum arăta România prin anii 97, cam așa, adică imediat după ce s-a terminat cu comunismul și... Dar blocuri de alea înalte și de beton, nu alea mai... Da, de beton. Alea cu 4 etaje arată bine la noi. Și pe lângă astea mai au și centrul ăla istoric și mai au și un port industrial cu macarale și... Deci e așa, cu de toate. Cumva e un pic haos, așa, Da. cu greu găsești un loc unde să zici că aici ai arhitectură, dincolo e altfel de peisaj. Am amestecat blocurile astea moderne cu zonele vechi, cu partea de arhitectură veche. E degeaba se străduiesc să ai așa o priveliște cât mai faină dintr-un hotel de luxos dacă tu lângă vezi blocuri de astea. Da, și oamenii care trăiesc lângă au o condiție destul de grea sau... Da, adică exact între blocuri găsești femei care stau și vând pătrunjel, deci nu... Nu e atmosfera de Las Vegas. Nu. Nu știu, Las Vegas se vine de la chestia asta cu viața de noapte, cazinourile și... Clădirile astea, Clădirile grenori. astea, da. Dar așa ai ce să vezi, chiar sunt... Ai, multe păi acum chestii, urmează da. și noi. A fost o zi în care am luat contact cu viața locală, Da. am mers în piață, am mers prin zonele alea mai puțin turistice, unde vindeau ei tot felul de produse, nu știu, și alimentare și nealimentare. Și am văzut și un pic din partea turistică, dar mai puțin. Și urmează Să ieșim să vedem ce poți să vezi în Batumi. Deci, până data viitoare, vă mulțumim că v-ați uitat până la final și Ne vedem în următorul video.